Da-i salutare, prieteni, și bine m-am găsit la un nou episod. Numele meu este Andrei Cristian și astăzi facem behind the scenes. Poate vă întrebați ce este acest behind the scenes. Păi, o să fac un montaj cu videoclipurile vechi pe care le-am găsit în calculator, cu toate greșelile mele, cu tot ce am greșit în videoclipuri și cred că o să fie amuzant și asta e dacă nu este amuzant. Da, ce să zic, haideți să-l urmărim. Deci uitați. Așa, da, deci salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod. Numele meu este Cocalarescu și astăzi o să vă prezint un nou vlog. Bă, mi-e somn de mor. Nu știu de ce, mi-e somn. Tare. Bă. Bun, dacă ai ajuns până aici și încă nu-ți merge treaba, trebuie să Dacă ai ajuns până aici și încă nu ai ajuns, Dacă ai căcat. Dacă ai urmat următor... Da, prieten, cam asta a fost, Da, prieten, cam Păi... Dă dracu, mai încet să audi pe fundal. Din închis a prins becul cu roșu, s-a prins stângii. Nu, vino aici, mă. Bă, vino aici. Și ce facem? Nu știu. Nu facem de astea. Lasă-mă să spun ceva, nu. Poți să stai cum vrei, că nu mă deranjează, că ești mai înalt ca mine. Da, prieteni, cam așa arată reflectorul nostru. Nu se vede ce, nu? Ba da. Pușca se vede? Că ai aruncat-o. Și la pistol. Nu contează, că așa ta era montat. Alo. Alo, ce faci, mă? Salut. Ce să fac, mă? Bine, aici apeși eu pe internet. Ai putea să vii până la mine, că vreau să spun ceva, bă. Bine. Hai, pa. Ok, hai, salut. Băi, hai, ieși afară, că am ajuns deja. Da, vin acum. Bine, hai, salut. Hai, cât dracu ți-o lua să vii. Dacă erai tu în locul meu, făceai o oră. Hai, fix. Zi, bă, de ce m-ai chemat? Spune ce ai de zis. Păi bă, te-am chemat nu știu, să mă ajut pe mine cu o idee pentru YouTube și ceva. Tocmai eu să te ajut. Parcă tu erai priceput în ale YouTube-ului. Nu, bă, nu în legi și chestii. Adică să mă ajut cu o idee ceva, nu știu, să ajung și odată popular. Eu nici nu știu ce-i cu mine și tu vrei să te ajut pe tine. Hai, bă, serios acum. Da, bă, prieten, deci acum să vă arăt ce setup am eu când filmez, na? Da, aici o să vedem un reflector de grădină, gen, da? Așa, și cu o chestie acolo care să o țină. Gen, asta e tot un fel de reflector făcut de mine dintr-o bucată de ceva cu aluminiu. Și o boxă. Este o boxă. De care reflectă lumina foarte bine, adică, nu uitați. Așa. Trepiedul, de la cum eu, nu, asta nu vedeți. Bun, aici puteți vedea încă un reflector. Gen, așa, nu știu. Bun. Aici puteți vedea. Ce puteți vedea? O lampă. O lampă. Cu
o lumină mai slabă. Deci am făcut-o eu să nu bată așa de tare, puteți vedea, nu? Și aici, ca să vedeți, da? Și aici puteți vedea că are o șosetă pe ea, gen că, ca să fie, hai mă. Cam asta a fost montajul. Sper să vă placă. Dacă nu vă place, da, sper să vă placă, pentru că, da. Da, și nu, ce să mai zic. De acum începe școala și cred că e nașpa, foarte nașpa. Dar o să încerc să pun videoclipuri constant, adică în fiecare săptămână. De acum, în fiecare duminică la ora 7 sau ora 8, mai precis 7:30, 8. Așa, să fiți pe canalul meu pentru că o să pun mereu un vlog nou, pentru că n-am vreau să fac un orar, că am reușit să strâng o comunitate și nu vreau să o pierd iar, așa că sper să nu o pierd. Da, deci până data viitoare eu m-am dus. Sper că acest videoclip v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, haideți să strângem 40 de like-uri, pentru că, na, hai să strângem 40 de like-uri. Și până data viitoare, hai, pa! Da, prieteni, deci nu uitați că de acum o să pun clipuri în fiecare duminică la ora 7:30 sau 8, deci 7:30, 8, deci hai, salut, pa!